Asta este gustarea mea preferată din această vară. Sandvișuri cu dovlecei crocanți umpluți cu cremă de brânză și roșii. Spală bine, apoi taie dovlecei în felii groase. Pregătește 3 boluri. Primul cu făină, al doilea cu ouă bătute cu sare, piper, mărar uscat și praf de usturoi, al treilea cu panko sau pesmet. Dă fiecare felie de dovlecel prin făină, ou și panko. Lasă-le la cuptorul preîncălzit 180 de grade timp de 25 de minute fix. Pentru amestecul de umplutură ai nevoie de cremă de brânză, brânză topită, usturoi pisat, puțin pătrunjel și ceapă verde, sare, piper, o roșie tăiată cu bulețe, amestecă bine și aceasta va fi umplutura. După ce s-au răcit, umplu fiecare felie de dovlecel cu amestecul de cremă de brânză și roșii. Peste crema de brânză adaug câte încă o bucată de dovlecel și uite așa formăm aceste sandvișuri crocante din dovlecel umpluți cu cremă de brânză.